a Fiú és a Szentlélek Isten szövetségébe, a keresztény anyaszentegyházba szent keresség által befogadtassék. Akarjátok-e? Feleljétek, akarjuk. Ígéritek-e, hogy a kisgyermeket mostantól fogva úgy nevelitek és neveltetitek, hogy az Atya, Fiú és Szentlélek Istenben vetett hitéről majd ő maga önként tegyen vallást a gyülekezet előtt a konfirmáció alkalmával. Ígéritek-e? Most pedig a gyülekezetet kérdezem, ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy gyülekezetünk gyermekeinek hitbeli nevelése érdekében minden tőletek telhetőt megtesztek. Ígéritek-e, fogadjátok-e ezt? Szeretném ezeket a kérdéseket román nyelven is felolvasni, hogy érthető legyen a közeliek számára. Întrebările pe care le-am pus către părinți, mașilor și credincioșilor. Prima întrebare a fost: vreți ca această copilă să fie primită în legământul lui Dumnezeu Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, în Sfânta Biserică Creștină, prin Sfântul Botez? Răspunsul: da, o vrem. A doilea întrebare, promiteți că l-o veți crește și l-o veți educa pe acest copil de acum înainte și în așa fel, încât cu prilejul confirmației, ea însăși să-și mărturisească de voie bună credința în Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Da, o promitem. Iar acum vă întreb pe voi, iubiți credincioși, promiteți, făgăduiți că veți face tot ce vă stă în putere pentru creșterea în credință a copiilor noștri. Da, o promitem și o făgăduim. Amin.